Bună ziua, dragi prieteni! Am revenit la insistențele lui Ionel să vă arătăm un altoi făcut acum 2 ani de zile, pe care vi-l va explica el, pentru că el l-a făcut. Asta este primăvara, acum cu 3 ani. Anul trecut, la 2 ani, deja a avut pere în el. Cred că asta. Ăștia, așa a fost și asta legată. Dacă a fost tot drepte ca și asta, uite cum am lăsat pe asta aici și asta, o să trebuiască să o tai de aici, că face legătură cu ăștia și nu e bine, dar l-am lăsat să mai iau altoi din ele, ca să pot să altoiesc în alții. Uitați, aici a fost altoit. Da. Aici a fost altoit, ăsta de aici în roz e un păr pădureț, ăsta acum e un păr foarte bun, care aici am făcut anul trecut cârligul ăsta, dacă se vede, să stea creanga pe el. Deja pentru a se lăsa în jos, pentru a-i face o coamă mai frumoasă. Și avea 5-6 pere în el, perele s-au făcut mari, deja a plecat creaca în jos. Aici am legat la fel, ca atunci când înfloare să și țină. Ăștia care nu sunt, care merg în sus, uite cum e mugurul aici și cum este mugurul aici. Care merge în sus e un fel de lacom. Ăsta nu face poame. Ăștia cum e și asta aici, cum e și asta le-am lăsat ca să pot să iau din ele, să pot să altoiesc altele. Care merg, ăștia am legat-o să stea aplicată să poată să facă poame. Și mai avem altul, un măr mai în față, altoi 2 ani. Asta e un măr aici. Asta este un măr. așa. Asta este al 3-lea an și la ăsta. E al 3-lea an, a mers mai greu. Aici, din câte se vede, avem păsări. Și i-am mai ciugulit din frunză gâște. Gâștea e ca un... Am mai ciugulit din frunză și a cam stat pe loc. Are 3 ani și acesta. Tot altuit se vede aici unde este altuit. De aici în jos este un măr tot sălbatic. Se vede că ăsta deja are frunză în el, mărul ăsta sălbatic, și el aici sus nu are. E un măr bun ăsta. Și mai avem un altoi aici care e altoit de anul trecut, ăsta s-a dezvoltat mai bine. De anul trecut. Aici. Avem aici tot un păr bun. Altoit de anul trecut. Crângile ăștia le-am pus aici din cauza că îi săpăm acum în primăvară și pe urmă le acoperim cu crângi din cauza la păsări, că ăștia râcă și nu rămâne nimica. Asta e altoit de anul trecut. Se vede aici tot din păr pădureț, e pus tot un păr de-al bun. Se vede jos părul pădureț și frunza are în el. Și în sus nu are frunză deloc. Altoiul aici. Văd că a început să mugurească. Da, începe să mugurească, dar față de părul pădureț, păr de pe câmp, ăla deja, uite, are frunză în el. Ăștia oricum, pe fiecare primăvară le tăiem, nu le lăsăm ca să ție să nu-i dea voie să dezvolte. Aici, cum vă spuneam la început, avem un cireș care l-am altuit anul trecut. L-am altuit anul trecut cireșul ăsta. Se cunoaște, dacă vă uitați bine aici, a fost spărtura. Au fost băgați 2 lăstari, dar ăsta, dacă a mers prea bine, plantul l-a scos, plantul s-a uscat. Aici am lăsat o creacă din cireșul care a fost al dinainte, pentru că face niște cireșe de iunie. Face niște cireșe de iunie și sunt bunicele și ăștia de iunie. Și aici avem de mai. Am vrut să am 2 mode de cireș între același pom. Deci, se poate același lucru? Da, cireș de iunie. De asta am și lăsat lăstarul ăsta aici. Și mai las și lăstarul ăsta de aici, altoiul, vedeți că e de aici de sus. Las și lăstarul ăsta să fac 2 șarpante, să vedem ce poate să facă. Să mâncăm cireșe și de mai. Și din iunie? Și de iunie. În același an? În același pom. Și în același pom. În același pom. Așa. Mai am 3-4 peri care i-am altuit, ea sunt de vreo 4 ani de zile altuiți. Putem să mergem și acolo să vedem și de ea. Vreo 4 pomi. Aici
Este o plantație de ceapă, mă rog, niște răzoare. Pe partea asta pe unde calcă Ionel bănuiesc că sunt cartofi după cuiburi. Uitați, ceapa a încolțit. Și acum vă vom arăta niște pomi pe care Ionel i-a altoit acum 4 ani de zile. Este unul, un păr, tot un păr pădureț, un păr mai de vară, ăsta. Aici e unul. Să văd altoiul, unde este altoiul. S-au prins doi, aici au fost doi, dar tot din mode diferite. Unul mai de vară, unul mai de toamnă. Ăsta se vede cât are lăstarul el de mare și ăsta de-abia acum pleacă lăstarul el. Se vede aici roz unde este plecat din altoi. Ăsta e unul, ăsta e altul. Un pom tot cu două mode de pere în el. Anul trecut a făcut pere, o parte din el, o parte nu a făcut. Pentru că de cu primăvară a fost brumă și a fost rău. A avut tot în el flori. Din cauza brumii de anul trecut n-a făcut decât a rămas pe niște crenguțe din astea. Asta aici e doar o modă. E un păr. Tot așa altuit de... Asta are 5 ani. De asta de aici. De când e altuit, tot în peri pădureți de ăștia de pe câmp. A făcut și ăsta, am trecut pere în el, pere de toamnă de la târzii, lunguiece. Ce să vă mai spun? Cam atât. Încheiem și pe ziua de azi. Nu uitați să vă abonați pentru că nu vă costă nimic. Fiecare abonat în plus este o susținere pentru noi și vă promitem că o să evoluăm împreună și o să învățăm mult mai multe împreună. Mereu o să aveți ce vedea, ceva nou la noi. Mereu. Uite, deja în floare, uite floarea. Ia uite. Deja în flori. Nu uitați să vă abonați. Asta e un măr, dar nu e curățat bine, știi? Nu e curățat. Dacă vrei să pui pe YouTube, Am revenit în același clip cu o mică observație. O să vă învățăm și secrete din solar. Nu uitați să vă abonați. Aveți ce învăța de la noi și avem ce învăța împreună. solarul acesta o să urmeze să-l fărâmăm, să facem unul mai bun, mai performant cu arcade din țeavă. Ăsta e făcut din lemn și o să vă arătăm cum să fac arcadele, cum o să le montăm pe următorul în alte videoclipuri. Ionele și-a făcut treaba și ăsta din lemn. Foarte bine. S-a făcut treaba foarte Multă sănătate și nu uitați să vă abonați.